Bine vă regăsesc, suflete minunate, la o nouă citire. Dragilor, pentru astăzi v-am pregătit două ceșcuțe. Ea are ca și timp săptămâna care urmează. Deci, ce ne așteaptă pe noi, începând din data de 21 până 27 octombrie. Până îți alegi tu una dintre cele două variante, eu voi lua și câte un mesaj de la îngeri de data asta, pentru că în această perioadă cumva cerurile sau cerul, stelele, planetele încep să vorbească cu noi și atunci am simțit să iau o energie de la pachetul de carduri, mesaje de la îngeri. Da? Să vedem, pentru o ceșcuță am extras, mai extragem și pentru cea de-a doua. La baza pachetului avem mesajul de la îngerul Serena, care ne spune că sunt îngerul belșugului. Vei primi banii de care ai nevoie, pentru că Dumnezeu va găsi calea de recompensare a muncii tale. Doar trebuie să fii încrezător că toate lucrurile astea se manifestă în viața ta. Apoi, al doilea mesaj este de la îngerul Sonia, care îți spune: îți aduc un mesaj de la o persoană iubită care a murit. Sunt fericit, fericită, liniștit, liniștită și te iubesc tare mult. Te rog să nu îți faci griji în privința mea. Și mai luăm încă un mesaj, ca să fie 3, Gracie și Antonete, care îți spune: pentru a putea vindeca această situație, privește cu compasiune punctul de vedere a celuilalt. Deci așadar, dragii mei, este o săptămână în care noi putem să beneficiem de foarte multe lucruri în abundență. Doar că voi pune accent pe mesajul cu numărul 3. Întotdeauna trebuie să, dacă ne dorim să facem ceva, să facem în comuniune cu alte persoane, în colectiv, adică să fim atenți și la părerea celuilalt sau la punctul de vedere a celeilalte persoane. Fie că face parte din familia ta, poate să fie partenerul, partenera ta, fie că este la locul de muncă. Întotdeauna trebuie să ținem cumva cont și de părerea celuilalt și să-i dăm și celuilalt dreptul de a-și spune punctul de vedere. Și doar așa noi putem să intrăm în acea energie a belșugului sau a reușitei. Astăzi vom începe citirea cu cei care cu numărul 1 va fi fluturașul cu portocaliu. Astăzi o voi lua și pentru mine această citire. Deci așadar va fi valabilă și pentru mine, să vedem ce aduce atât pentru mine cât și pentru voi. Ce mesaj are zațul de cafea pentru noi, cei care am ales această variantă, pentru intervalul de timp 21-27 octombrie. Ok, ia să vedem, mai puțin, să iau și un șervețel, să vedem care sunt mesajele zațului de cafea pentru această săptămână. Așa arată ceșcuța. M-am blocat pentru prima dată când am văzut ceașca, cam negruță, dar asta e, formele sunt frumoase. Deci din primul și în primul rând trebuie să vă spun, noi avem aici un schelet, da? Este scheletul avem exact ca și cum ar fi în spatele nostru un bărbat îmbrăcat într-o pelerină neagră care duce un cap de schelet băgat cu un par în gură, da? Ceea ce înseamnă că o parte dintre noi este posibil să trecem prin anumite transformări ce are legătură cu trecutul, pentru că noi vorbim aici de aici încolo e trecut, de aici încolo este viitorul, da? Deci trebuie unii să ne vindecăm anumite probleme, anumite situații, anumite relații,
anumite chestii care ne-au ținut pe noi pe loc, da? Frici, temeri, credințe, limitările noastre care au venit. Vedeți ce urâtă se vede fața asta aici? Pentru unii dintre voi poate te-ai gândit de ce nu-ți merge nimic bine. Vedeți, e ca un fel de lanț aici, da? Se vede, pe unii dintre voi poate aveți probleme din punct de vedere financiar, le putem asemăna și niște monede care parcă zici că sunt legate între ele sau zici că este un șirac de mărgele aici. Sunt niște legături pe care noi trebuie să le rezolvăm. Da, aia și arată capul ăsta așa, deci tot ce are legătură cu familia, cu trecutul nostru, acolo noi trebuie să lucrăm. Și deja s-a dus luna în descreștere, putem să facem lucrul ăsta chiar foarte bine. Unii dintre noi poate avem de vindecat ceva, eu știu ce ne ține din trecut, nu este rezolvat. Ba, mai mult de atât am mai adus și noi am mai făcut greșeli cumva și acea situație s-a adunat și mai mult. Deci trebuie să vindecăm acolo. Avem și iepurile, avem și capricornul sau, mă rog, hai să-l punem un capricorn. Avem și un cal pe aici, avem și taurul, vedeți câte semne sunt în ceșcuța asta. Deci noi toți trebuie să vindecăm ca și cum ar fi vorba de o karma a trecutului, a copilării. Vedeți, aici este ca și cum ar fi imaginea unei fetițe care stă pe ceva și cu un bețișor zgârmă într-o apă curată, da? Sunt acele limitări care noi le-am dus din copilărie, da? Fie eu știu, nu știu, o parte dintre voi poate erați genul de copii fricoși, teamă, vă era, te mănâncă babaul, ceea ce ne spunea pe acasă. Deci sunt niște chestii care din copilăria noastră trebuie să le vindecăm. Ok, trecem mai departe. Pentru unii dintre voi aveți de luat o decizie ce ține de o schimbare de casă, o schimbare de drum, faceți un drum, o călătorie în 3 puncte sau vă hotărâți în 3 puncte să vă urmați un drum, o cale sau să, nu știu, să mergeți undeva. Pentru alții dintre voi, cineva de la un drum cu imaginea acestui cal poate să vină, aici avem calul, iar din corpul acestei fetițe, dacă o întoarcem așa invers, putem să vedem o inimă. Pentru unii dintre voi se pot întoarce persoane din trecutul vostru, da? Sau persoane cu care tu ai interacționat la un moment dat, nu știu, poate chiar și te-ai despărțit de acea persoană, vedeți că este posibil să reapară acea persoană înapoi. Nu neapărat, să dea un semn de viață sau tu să auzi despre calul întotdeauna înseamnă, de fapt toate animalele domestice într-o citire de cafea înseamnă abundență, prosperitate, da? Dar în mare parte calul înseamnă ursitor sau ursită. Vești minunate puteți să primiți în această săptămână, aveți aici un porumbel alb, ceea ce înseamnă, mai ales dacă tu ești aici un taur, poți să te bucuri de o veste care vine către tine. La fel dacă ești, vedeți aici avem imaginea unei femei care parcă zici că este încinsă. Tu ai făcut un ritual, da? Ai legat un bărbat de tine, ai legat printr-o pamblică albă, de culoare albă. Aici este bărbatul, iar aici este femeia, da? Te-ai gândit cumva că este vorba de un suflet pereche, un suflet geamă. Vezi că nu știu dacă este ok, poate să fie o persoană cu litera C sau litera G acolo. Dar văd că ambii vă uitați către viitor. Este posibil să fie ok. Sau sunteți acele suflete pereche, aș mai putea să spun, da? Un nou început poate să vină către tine. La fel dacă ești o femeie, aici vedeți o femeie, imaginea unei femei care are puțin gâtul mai lung, e o femeie care își ține un coculeț cu un bărbat, voi veți avea o reușită în legătură cu o călătorie, în legătură cu un drum. Însă,
până să ajungeți la finalul acelei călătorii, văd și un blocaj, ceva se blochează sau poate să fie o teamă pentru un drum că s-ar putea bloca acel drum. Ce mai vedem noi aici? Ia să vedem o rățușcă, o lebădă, nu știu ce e aici. Avem măi, numai de astea domestice avem în ceșcuța voastră, păsări, o rață, da? O rățușcă. Dacă până acum tu, în principiu, rața într-o citire de cafea este acea persoană care vorbește foarte mult. Dar de data asta vedeți că ciocul acestei rățuște este legat, da? Acum tu fie conștientizezi că tu chiar trebuie exact mesajul să faci ceea ce ți-a confirmat îngerii, că să lași și pe celălalt din fața ta să-și spună punctul de vedere și chiar vei face lucrul ăsta pentru că, vedeți această rățușcă, îi aduce o inimioară pe spatele ei și pentru dragostea ta sau pentru iubirea ta, tu chiar vei face acest lucru. Pentru unii dintre voi văd o punguță aici, poate să fie o punguță cu un dar, puteți să primiți un dar în această săptămână sau strângeți ceva pentru a face ceva, nu știu, să vă cumpărați ceva, agonisiți aici niște bani pentru a face ceva. Pentru cei care aveți un proces pe rol, vedeți că este posibil să apară soluții în a te bucura, da? Mai ales dacă are de-a face cu acest pește care stă pe o coadă. Sau pentru unii dintre voi poate chiar vreți să vindeți sau să cumpărați ceva. Văd că puteți să vă uitați la investi în ceva. Și poți să fii o persoană cu litera N aici. Pe partea cealaltă, vedeți aici, dacă ești un bărbat care ești mai plinus la față, cu fața rotundă, vezi că tu ai un dușman acolo, da? Ai un câine care este lângă tine, un dușman. Aici mai avem imaginea unei femei care se uită la doi pești albi. Tu urmărești ceva, urmărești în a-ți atinge un scop ce ține de partea financiară, de un dar de bani. Și la fel poți să fii o persoană care ești dacă ești o femeie din zodia rac aici, da? Avem un rac. Ia să vedem, cam asta pentru tine. În orice caz, aș mai putea să spun aici, pentru cei care v-ați ales această variantă, vedeți cât de minunat avem fluturile. Fluturile într-o citire de cafea înseamnă un nou început. Iau totul de la zero, înseamnă vindecare, îmi dau drumul să zbor, îmi dau voie să fac ceea ce îmi doresc, planurile mele pot să mi le ating așa cum doresc, mai ales că voi aveți aici acest îngeraj, este imaginea aproape a unei femei care poartă un șal alb de mătase, uitați, vedeți, care vă ajută, este un înger. Voi, unii dintre voi, chiar aveți anumite vise, aveți anumite revelații în această perioadă, va apare în visele voastre ca și cum ar fi o persoană de vă ghidează, nu știu, vă arată drumul, vă arată calea. Și voi lua și mesajul pentru tine, să vedem ce mesaj au îngerii pentru tine. Mesajul pentru tine vine de la îngerul Izabela, care îți spune: da, acum este momentul potrivit pentru această nouă aventură. Așteptările tale pozitive vor avea un rezultat fericit. Așadar, vedeți, încă o dată aveți aici porumbelul care l-ați avut și în ceșcuța voastră, dragilor. Vești minunate pentru tine în această săptămână. Vei primi veștile pe care tu le aștepți.
Dorința ta este legată de o inimă frumoasă ai avut, cu siguranță se va îndeplini ceea ce ți-ai propus, pentru că s-a format și un triunghi aici, poate să fie vorba și de o reușită financiară pentru unii dintre voi, mai ales dacă ești un domn aici, vezi că ai de rezolvat o problemă ce ține de o inimă. Fie ai probleme cu inima, fie ai avut acolo o rană și trebuie să o vindeci. În rest, farfurioara voastră este curată, da? Este fain. Iar triunghiul înseamnă o săptămână cu succes pentru tine. Dorințele ți se îndeplinesc. Mergem mai departe să vedem și pentru cea de-a doua variantă. Lăsăm mesajul la urmă, da? Să vedem pentru cea de-a doua variantă. La tine, Ceșcuța, văd puțină agitație, dar ai o ceașcă frumoasă, ai o ceașcă minunată. 1, 2, 3, 4, 5 puncte, 6 puncte aici, nu știu, tu hotărăști ceva, ai de luat aici o decizie, da? Avem 1, 2, 3, 4, 5 puncte. Hotărăști ceva în legătură cu un partener. Pentru unii dintre voi poate să fie chiar o căsătorie aici, da? Avem un bărbat care ține o inimă albă în brațele lui. Poate să fie copiii tăi, poți să te duci tu la o nuntă, poți să, nu știu, să auzi despre căsătoria la cineva. Pentru alții dintre voi, aici avem imaginea unui bărbat care are niște pistrui pe față, stă cu părul o ciufulit aici. Tu, în casa ta, este posibil să te gândești la o femeie. Lângă urechea ta ai chiar și o verghetă, un inel. Posibil să îți dorești în a avea pe cineva lângă tine sau pur și simplu să-ți faci planuri despre o posibilă căsătorie sau chiar să te gândești la cineva și să-ți planifici căsătoria. Un 8 aici aveți pe aceste monede, unii dintre voi vă veți bucura de un dar de bani. Veți avea o săptămână în care lacrimile sau tristețea de la voi pleacă. Alții veți avea și un succes cu acest 7, o bucurie, veți reuși ceva, ați avut o perioadă de cădere sau chiar posibil să fie în această săptămână o situație în care tu trebuie să faci ceva în primă fază, o să spui da, o să reușesc, îmi va fi bine. Este foarte bine că gândești așa, dar ceea ce vei face tu nu va fi chiar ușor, dar vei reuși să ajungi în vârf. Deci orice ce ne propunem noi să facem, fără puțin efort, doar pocnind din degete, nu o să putem să reușim. Tu cu siguranță vei reuși, dar nu atât de ușor cum ți-ai fi planificat tu. Da, vei reuși, dar mai greuț. Ideea este să nu te abați din drumul tău sau din ceea ce ți-ai propus tu. Vești bune pentru voi și un dar de bani vă va ieși spre sfârșitul săptămânii, un dar de bani va ieși din casa voastră, poate va trebui să achitați ceva, să dați ceva, nu știu, dar văd un dar de bani care va ieși din casa voastră, ca și cum îl luați și acel dar de bani va trebui să plece în altă parte. Da, am spus dări, da? Dacă ești o persoană care ești o fată mai tânără, poți să ai de-a face cu litera V sau litera N, litera C. Aici văd că ești foarte îngrijorată în legătură cu o situație. Nu știu ce problemă ai tu acolo, dar te văd puțin îngrijorat. Mai este posibil poate pentru unii dintre voi să fiți îngrijorați din cauza unui bărbat. Aici mai vedem și imaginea unui bărbat care merge parcă pe o bicicletă, pe o trotinetă, da, aia.
Poate te gândești la un bărbat sau poate să fie îngrijorare pentru copilul tău, pentru că văd o persoană pe o bicicletă și copiii pot, pe o trotinetă de aia, și copiii pot merge pe sau posibil să fii îngrijorată de un copil în momentul în care merge pe acea bicicletă, da? Sau trotinetă. Lumină, echilibru, în mare parte voi puteți să echilibrați aici. Lumină este exact ca și cum ar fi acea, cum se cheamă, balenă. În fine, acel pește mare cu coada care dansează, e pe alb. Iluminare aici văd la voi. Foarte multă sau claritate. Veți avea o săptămână în care veți avea claritate în tot și în toate. Sau mai degrabă aș putea să spun că tu te folosești de intuiția ta care îți va aduce foarte multă claritate în această săptămână. Noi începuturi și pentru tine văd, ai un 1 foarte frumos, poți să începi ceva nou ce are legătură cu un bărbat care are mustață. Aici vedeți imaginea unui bărbat cu mustață. Acest bărbat la un moment dat a avut o persoană șireată lângă el, a avut o vulpiță care se pare că l-a sedus sau s-a jucat puțin cu el și acum l-a lăsat cu buza umflată. Se mai întâmplă și lucruri de genul și văd că îți pare rău de ceva, îți pare rău că, eu știu, poate că ai căzut în plasa acelei persoane. În această ceșcuță mai văd și 2 persoane, este posibil în această săptămână să ai parte și de o mică ceartă cu cineva. Aici văd 2 persoane, una dintre ele ridică mâna, fie este în familia ta, fie la un loc de muncă sau te poți certa cu o persoană chiar și pe un drum sau în trafic, da? Mergând pe drum ceva nu-ți convine și văd că ripostezi sau altcineva ripostează în fața ta. Poate să aibă legătură și cu drumurile, o fetiță micuță aici, văd imaginea unui copilaș mic, este posibil, aici este mama, iar aici este imaginea unui copilaș mic înfofolit. E o parte dintre voi pentru cei care aveți copilaș mic și mai ales o fetiță, este posibil să în această săptămână care vine să fie puțin bunlăvioară, să fii puțin îngrijorată din cauza acelei fetițe, dar este trecător, este ceva trecător. Ce mai vedem? Un elefant aici cu trompa ridicată înseamnă putere, înseamnă forță pentru tine. Pentru unii dintre voi, aici vedem și imaginea unei persoane care lasă ceva în urmă și își urmează o cale, își urmează un drum, se vede doar puțin din silueta acelui bărbat. Referitor, mă întorc puțin la fetița care este bolnavă, vezi că dacă ești o mamă care ai de-a face cu acest mesaj al copilului, al fetiței, aici vezi că ai un ochi lângă ea, este genul de copil care se deoache foarte repede și este posibil tu ca mamă să nu îți dai seama. Și întotdeauna când copilul tău vine acasă sau de pe undeva, spune-i Tatăl nostru și când pleacă de acasă și când o aduci acasă, sau mai poți să dai cu degetul pe călcâiul tău și să îți ștergi călcâiul de la piciorul tău și pui pe fruntea copilului și spui în felul următor: cum călcâiul nu se deoache, așa nici tu să nu te deochi, da? Pentru că are un ochi aici care îmi spune că se deoache foarte repede. Referitor la acest bărbat, este, aș mai putea să spun că este și
aș face o familie, pentru că el este în casă. Pentru cei care așteptați pe cineva, eu știu, de la un drum, vă așteptați un partener, să știți că această persoană vine în casa voastră, este în casa voastră, da? Cam asta pentru voi, dragilor. Și aici, dacă ești o femeie care ai părul până pe umeri, tu ai un semnul întrebării pe față, da? Este un semnul întrebării întors invers. În oglindă, tu te gândești la o femeie. Aici ai fie o mamă, fie îngrijești o femeie și tot te întrebi ceva în legătură cu o femeie și nu găsești răspunsuri la acea întrebare a ta, dar are legătură cu femei mai în vârstă. Poate să fie mamă, poate să fie o persoană la care tu muncești. Mesajul pentru tine vine de la Arhanghelul Mihail, care îți spune: sunt alături de tine, dându-ți curaj să faci acele schimbări care te vor ajuta să-ți îndeplinești misiunea divină în această viață. Foarte frumos mesajul pentru tine. Așadar, vei avea o săptămână minunată. Arhanghelul Mihail îți dă curajul să faci schimbările pe care tu ți le dorești. Nu trebuie să-ți fie frică. Și dorința ta, vedem, dorința ta deocamdată este în așteptare, mai durează puțin până să se materializeze, da? Pentru cei care vă gândiți sau aveți de-a face cu o femeie, noi avem imaginea unei femei foarte frumoase aici, tu probabil ai niște planuri ale tale, dar deocamdată mai durează până ți le vei îndeplini. Vedeți această fată frumoasă, da? Însă, ți-aș da un sfat aici, ai grijă la prietenele tale. Mai văd două femei în jurul tău. Ai grijă la acele prieteni din jurul tău. Cam asta pentru voi, dragilor. Eu vă doresc o săptămână binecuvântată. Vă îmbrățișez cu mare, mare drag. Namaste!